Decembrie este luna cadourilor, perioada în care visele multora pot deveni realitate datorită magiei pe care o fac oamenii cu suflet mare. Va avea rol de Moș Crăciun și organizația Hospice of Hope Moldova, împreună cu ambasada Marii Britanii, va organiza sâmbătă viitoare o cină de caritate. La eveniment vor fi colectați bani pentru oamenii care suferă de boli incurabile și au nevoie de îngrijire paliativă care le reduce din suferință. Suntem în perioada în care magia sărbătorilor de iarnă ne face mai buni și mai solidari. În context, Hospice of Hope Moldova organizează pe 11 decembrie un eveniment caritabil pentru a colecta fonduri pe care mai apoi le va distribui persoanelor care suferă de boli incurabile și care au nevoie de îngrijire paliativă. Charity Winter Dinner, așa se numește evenimentul nostru, este o cină de caritate. Este o primă ediție în acest format. Organizatorul acestui eveniment este Hospice of Hope Moldova împreună cu ambasada britanică la Chișinău. Evenimentul este dedicat celor peste 200 de persoane, atât copii cât și maturi, care sunt îngrijiți lunar de echipele multidisciplinare, chiar în regiunea în care locuiesc. Oferim consolidarea serviciilor gratuite de îngrijire paliativă la ei în regiuni și este vorba despre Soroca, Ocnița, Taraclie și Orhei. Organizatorii evenimentului invită toți doritorii să petreacă o cină liniștită într-o ambianță plăcută, cu muzică de calitate și, bineînțeles, cu o finalitate atât de nobilă. hospicesofhope.media este website-ul nostru care apare direct, rezervează-ți bilet și tot acolo sunt datele noastre de contact și oricine poate să ne sune să rezerveze bilet, să facă donația de 100 de euro per bilet din timp și poate participa la evenimentul nostru. Una dintre surprizele pregătite de organizatori este participarea în cadrul evenimentului a solistei Operei Naționale Marina Dobrescu. Pe lângă faptul că va cânta, ea va mai încânta publicul și în calitate de coprezentatoare. Artista ne-a spus că nu a stat nicio secundă pe gânduri atunci când i s-a propus să participe la acest act de caritate. Ba din contra, îi îndeamnă și pe cei de acasă să nu fie indiferenți în astfel de situații. Vă îndemn pe toți să participăm la acest eveniment frumos, să accesați site-ul hospice-ului, deci organizației, și să cumpărați bilete pentru acest eveniment Charity Winter, unde puteți să sprijiniți oamenii care au această necesitate, oamenii în faze terminale de boli grave. Printre organizatori se numără și ambasadorul Marii Britanii la Chișinău. El vine cu un îndemn pentru toți cei care doresc să ajute, dar în același timp și să petreacă o seară liniștită alături de oameni frumoși. Fiecare persoană are drepturi egale de a-și trăi fiecare clipă cu demnitate și fără durere. Vă invităm cu drag să vă alăturați evenimentului nostru. Charity Winter Dinner va avea loc sâmbătă, 11 decembrie, la restaurantul Mi Piace din Chișinău. Organizatorii le vor vorbi participanților despre realizările și planurile de viitor ale Hospice of Hope Moldova și totodată vor fi colectate fonduri pentru beneficiarii care suferă de boli incurabile.